programului Familie. Următorul program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Emisiune sponsorizată de Arcadia Medical. Bună ziua și bun găsit, sunt Liliana Pintilie, mă bucur să fim din nou împreună la emisiunea Sănătate cu Prioritate. Educarea femeii și a partenerului pentru perioada sarcinii, a nașterii și etape postnatale sunt esențiale în pregătirea pentru sosirea pe lumea bebelușului și oferă confort psihic, mai ales viitoarelor mămici. Mai multe despre acest subiect vom afla de la invitata emisiunii de astăzi, Cristina Buburuz, kinetoterapeut, Arcadia Hospital. Bună ziua și bine ați venit la emisiunea noastră! Bună ziua, bine v-am găsit! Sunteți și educator prenatal cu certificat la MAZ. E un lucru extraordinar pentru că acest certificat la MAZ, din cât știu, se obține extraordinar de greu. Se fac cursuri la București, se dă examen cu cei din America, deci nu e orice fel de certificat. E un lucru măreț să ai certificat la MAZ. Sunt puține persoane, cel puțin în Iași, și putem să le numărăm pe degete. Exact. Este un drum destul de greu, dar cu o finalitate foarte frumoasă. Și asta este foarte adevărat, având în vedere scopul acestor, dar ajungem și acolo. Sigur că În timpul sarcinii, gimnastica ajută gravida și o pregătește atât pentru naștere, cât și pentru perioada postnatală, pentru o recuperare cât mai rapidă ulterior. De ce este important să ne pregătim pentru naștere? În acest fel, bineînțeles. Aș vrea să încep prin a stabili sau a scoate în evidență un lucru. Da? Acum că gravida nu trebuie tratată ca pe o bolnavă. Da? A fi gravidă nu înseamnă a fi bolnav. E o stare fiziologică, nu e niciun sigur fel de... Că da, ea trebuie să rămână ca o împlinire a vieții de femeie. Practic, sarcina și nașterea trebuie să rămână ca o amintire plăcută, da? Și nu ca o amintire a unui vis urât. Este miracolul vieții. Până la urmă, dacă ne gândim doar la acest aspect, ar trebui să facem orice pentru a fi bine. Eu cred că femeia gravidă trebuie ajutată să-și aducă pe lume copii cu bucurie și încredere. Iar încrederea viitoarelor mămici vine din cunoaștere, din sentimentul că pot înțelege, stăpâni și gestiona tot ce aduce nou această minunată, dificilă perioadă a sarcinii, a nașterii, dar și apoi a primelor săptămâni alături de bebeluș, pentru că și aceea este o perioadă foarte importantă și recomand viitoarelor mămici, da, ca ele să-și facă un plan nu doar pe durata sarcinii, să-și facă un plan și pentru naștere, să-și facă un plan și pentru perioada imediat următoare. Da? Pentru că nu vom ști, este un sarcina și nașterea, dar și perioada de după este o necunoscută, da? Pe care nimeni nu o poate ști de la început. Da? Este important să aflăm lucruri treptat, da, pas cu pas. Este o mare responsabilitate în primul rând, tot ceea ce înseamnă sarcină și ulterior după naștere, ceea ce urmează. Și responsabilitate cred că înseamnă și să menținem o stare de sănătate prin mișcare, prin ceea ce facem, prin alimentație. Deci nu e totul ca strict sarcină și rezolvare, lehuzie și toate celelalte. Da. Cred că o femeie trebuie să facă mult mai mult. În primul rând pentru ea și, bineînțeles, pentru copilaș. Repet, este o mare responsabilitate pe care și-o asumă și dacă e responsabilitate, trebuie dusă până la capăt. Vorbim de educație prenatală, postnatală. De fapt, ce este educația prenatală? Practic, este un mijloc de informare atât a gravidei, cât și a persoanelor apropiate. Da, a partenerului, dar și a ceilor care intră direct în legătură cu acea gravidă. Da? Ei, practic, la un moment dat vor fi persoane de sprijin. Suportul. Da? Suportul emoțional
până în momentul nașterii, dar și după. Fiecare va avea un rol extrem de important și mai ales partenerul trebuie să-și asume, și iarăși vorbim de responsabilitate, toată perioada aceasta prenatală și postnatală, nu mai spun ulterior. Sigur, sarcina fiind o etapă deosebită și cu totul importantă, apar des modificări. Da? Modificări la care gravida trebuie învățată sau trebuie informată ca ea apoi să știe cum să reacționeze. Educația prenatală cred că impune foarte multe. Și aici mă gândeam la alăptare, la puericultură. Sunt niște cursuri prin care știu că le faceți, extrem de utile și folositoare. Tocmai aceste cursuri de informare cred că ar trebui să ne spuneți dumneavoastră în ce constau acestea sau ce cursuri puneți la dispoziția principalele gravidelor. Elemente care stau la baza educației prenatale, în primul rând sunt gimnastica prenatală, da, care este cea mai întâlnită și solicitată formă de mișcare la ora actuală. Da? Cursurile de alăptare, da, practic sunt niște cursuri în care gravida, da, și partenerul se întâlnesc cu educatorul prenatal sau cu consultantul alăptare, de unde pleacă cu niște informații bazate pe dovezi, da? Recomandări pentru o alăptare de succes, probleme de atașare a bebelușului, a nou-născutului, pozițiile cele mai bune pentru alăptat, dar nu în ultimul rând recomandările Organizației Mondiale a Sănătății, care sunt foarte importante. Acest curs are o durată de aproximativ 2 ore. Practic, este un curs destinat mămicilor care trebuie să urmează să nască. Da? Ele sunt concentrate mai mult în ultimul trimestru de sarcină, da? Tocmai din ideea ca informația pe care ele o primesc să fie cât mai proaspătă în mintea lor. Vin mămicile? Sigur că da. Aveți solicitări? Sigur. Și vin și tăticii? Vin și tăticii și chiar într-un număr destul de mare. În cadrul acestui curs, da, participă, practic, au acces și mămicile care, viitoarele mămici, care nu au ales numai decât maternitatea Arcadia. Da? El este un curs destinat tuturor viitoarelor mămici. Da? Este bine că practic... a spus acest lucru. Cred că puține mămici știu acest aspect, că acest curs este destinat tuturor gravidelor. Ca toate celelalte. Probabil, deci toate cursurile pe care le face sunt destinate tuturor. Da, indiferent tuturor de alegerea. Însărcinate, indiferent dacă nasc sau nu nasc la Arcadia sau dacă sunt luate în evidență sau nu de la un medic, unitatea dumneavoastră. Sigur că da. E important de știut. Da, ce vreau să vă mai spun referitor la acest curs, practic pentru, aici vine un plus pentru mămicile care au ales deja maternitatea Arcadia, da, că acesta este un moment al teoriei, da, că practica va fi în cele 3 zile de internare. Da, deci vor avea după, și o parte... După ce se internează. Exact. Da, și deci, după, practic, acest după curs, naștere. Acest este curs are două părți. Teoria exact. Pe care o face toată lumea, iar femeile care nasc la Arcadia, practic, au destinate 3 zile de practică. Exact. Am exact. Următor, celălalt curs este un curs de îngrijire a nou-născutului și măsuri de prim ajutor. Acest curs este ținut de către un medic neonatolog, da, specialist. Pot participa la fel toate mămicile, toate viitoarele mămici sau mămicile care au deja bebeluș până la 6 luni. Interesant. Sigur, la acest curs pot participa și tăticii. Da? În urma acestuia, mai puțin de data asta, nu? Tuia, să știți că aici e procentul cel mai mare. Da? Da, e pentru plăudabil. Că pentru că în urma cursului primesc un atestat de puericultură care le dă un plus de 10 zile la concediul paternal. Este explicabil în situația asta.
Da, oricum cele 10 zile cu siguranță îl vor folosi tot pentru bebeluș, așa încât merită cu prisosință. Mai ales dacă vii și la curs, mai ales dacă și ulterior 10 zile vor face practică cu siguranță la ceea ce învață. Da, și plusul este că vin în echipă, da, iar în momentul în care unul dintre ei a pierdut o informație, va ști cu siguranță care ținut-o celălalt. Da, e drăguț. Practic e un plus pe care îl aduce, pentru că în momentul în care va fi nevoit să rămână cu cel mic, va ști cum să-l îngrijească și cum să-i acorde un prim ajutor. Chiar un plus. Cel din urmă, dar foarte important, da, este cursul de educație prenatală la MAZ. Practic este un curs format din 6 întâlniri a câte 2 ore. Da? 4 întâlniri sunt stricte cu educatorul prenatal, da? Iar celelalte și consultantul în alăptare, medicul neonatolog. Practic ce este acest curs la MAS? Care este scopul lui până la urmă? Pentru că vorbim de filozofia la MAS, pe care bănuiesc o să ne spuneți în ce constă această filozofie, dar care este scopul acestui curs? Pentru că am vorbit de curs de alăptare, de îngrijirea bebelușului. Care este plusul de valoare pe care îl aduce acest curs la MAS, care este atât de solicitat și atât de binevenit și în România? Pentru că nu s-a introdus de foarte mulți ani. Sunt vreo 5-6 ani de când se pune accent pe cursurile la MAS, pe educația prenatală. Sigur. Un lucru extraordinar de bun, pentru că, cum spuneați și dumneavoastră mai devreme, totul se face în cuplu. Ceea ce contează extraordinar de mult atunci când ajung bebelușii acasă să poată fi îngrijit unitar, la fel de bine, mă refer, de bine, și de mamă și de tată. Este nemaipomenit dacă se întâmplă acest lucru. Cursurile la MAZ, practic, ajută viitoarea mămică să înțeleagă procesele fiziologice prin care trece, astfel încât modul în care alege să dea naștere, da, să fie în cunoștință de cauză. Adică înțelege practic tot ceea ce se întâmplă. Procesul, și exact. Situația aceasta știe exact cum ce are de făcut, e și pregătită psihic. Își cunoaște opțiunile. Sigur. Da, odată ce informată ajungi să-ți cunoști opțiunile, înseamnă că le ai. Odată ce nu le cunoști, exact, altcineva este pus să decidă în locul tău. Metoda la MAZ, practic, este o metodă care îmbină tehnicile de relaxare cu cele de respirație, dar și o pregătire psihoemoțională până la urmă, pentru că emoțional gravida trebuie ajutată la un moment dat. Contează enorm. Foarte mult. Scopul acestei metode, practic, este de a crește încrederea femeii în propriile forțe, în propriile abilități de a da naștere unui copil. Vorbeam de filozofia la MAZ. În ce constă această filozofie? Ajută practic femeia să înțeleagă cum poate lupta cu durerea, da? Și cum își poate instala măsuri de confort. Se referă, acest curs se referă la femeile care nasc natural sau este un curs pentru absolut toate gravidele? Indiferent de metoda pe care o aleg pentru naștere. Este un curs la care poate participa și femeia care fără voia ei, da, din motive medicale, nu poate urma o naștere naturală și are indicație de intervenție prin cezariană, da, informația pe care o primește o ajută foarte mult, da, și în perioada prenatală, dar și postnatal, pentru că tot ce are la bază această metodă, dar nu are contraindicații în metoda sau modul prin care noi
am ales să naștem. Spuneați mai devreme că durează 6 ședințe în câte 2 ore. Există mai multe module sau de ce durează atât de mult? Sunt informații foarte, foarte multe. Sunt tehnici pe care gravida trebuie să le deprindă, da? Iar pentru a ajunge la conștientizare și la deprindere trebuie exercițiu. Deci are două părți, și teorie și practică. Exact, asta exact. E foarte bine. Că știți cum e, teoria ca teoria, dar practica ne omoară. Într-adevăr, așa este. Este un curs care se desfășoară în aproximativ 5-6 săptămâni. Da? Astfel încât în fiecare săptămână să fie câte o ședință de educație prenatală. Contează dacă acest curs începe la începutul sarcinii, la finalul sarcinii? Perioada cea mai bună este debutul trimestrului 3, da? Pentru că informația este proaspătă, gravida are timp să repete toate tehnicile. Adică au și teme acasă. Exact. Am înțeles. Da, aici e cu temă. Deci au destul de timp, au destul de mult timp ocupat ca să exerseze ceea ce învață la acest curs. Ceea ce e foarte important, știți cum? Practic, repetiția e mama fățăturii. Da, practicile LAMAZ, aceste metode, sunt bazate pe dovezi. Da, și susținute de Organizația Mondială a Sănătății. Ce vă pot spune despre această filozofie LAMAZ? Da, ea ne reamintește că practic ca și metodă, pe lângă faptul că ne învață din aproape în aproape și cum să răspundem corpului, ne amintește că nașterea este naturală, sănătoasă și normală. Da, fiecare experiența nașterii influențează profund femeia, dar și familia ei este la fel de... Familia oricum este implicată, este clar. Exact. Dar mă gândeam acum că ar trebui poate că mai multe sau toate gravidele să aibă posibilitatea să facă acest curs la LAMAZ, pentru că după cum vedeți, numărul de operațiilor cezariană este în creștere, ceea ce nu e tocmai bine. În vedere care sunt beneficiile unei nașteri naturale, dar nu intrăm în acest subiect, nu e ok astăzi. Exact. Practic, înțelepciunea interioară a gravidei ajunge să o ghideze în toți acești pași ai nașterii naturale. Sunt foarte multe transformări care au loc în perioada în care... Subiectele pe care noi le tratăm în cadrul acestor cursuri sunt strict legate de perioada sarcinii, da, până în momentul declanșării travaliului, nașterea propriu-zisă, da, începutul travaliului și până la expulzia bebelușului, dar și perioada imediat următoare. Pe perioada sarcinii mai venim cu recomandări pentru o sarcină cât mai comodă, da? Iar aici sunt foarte multe lucruri de spus. Da? Ce înseamnă sarcină cât mai comodă? Adică ce învățați gravidele? Să-și controleze foarte mult posturile, să se ajute, practic le învățăm să se ajute singure. Asta cred că ar fi definiția cea mai bună. Avem soluții pentru cele mai frecvente probleme care apar în această perioadă. Venim cu măsuri de creștere a confortului, atât fizic cât și psihic. Discutăm despre schimbările emoționale pe fiecare trimestru în parte. Practic o ghidăm cum, sau o ajutăm cum să se pregătească de marele eveniment, da? De cum să-și facă bagajul de spital, ce ar avea nevoie.
cum putem pregăti musculatura care va fi mult solicitată în acele momente, da, vorbesc despre musculatura perineului. Un lucru extrem de important, de altfel. Exact. Le învățăm care sunt acele semne ale travaliului, fie că este vorba de travaliu timpuriu sau travaliu propriu-zis, da, astfel încât ele să se poată evalua, că aici este punctul, știu, a gravidei care încă nu a experimentat această educație prenatală, da, ea poate intra în panică, da, crește frica și apoi imediat se ajunge la intervenție. Deci sunt multe avantaje pentru femeile care urmează acest curs. Sigur, sigur că da. Apoi, pentru perioada nașterii, la fel, explicăm detaliat care sunt etapele travaliului, când este bine să se pornească spre spital, ce au de făcut. Este foarte important ca ele în acel moment să-și păstreze calmul și să-și asculte corpul, pentru că acea durere din travaliu este singura durere nepatologică la care i-am putea răspunde fără a folosi vreun medicament. Da, e interesant și mai ales e foarte important să știi lucrul acesta. Exact, și sunt destul de multe aspecte legate de acest management al durerii din travaliu. Dacă știi să-l gestionezi, deja e puternic. Vorbim la fel despre factorii care influențează această durere din travaliu, ce poate amplifica mai mult frica și durerea, rolul partenerului, chiar dacă este doar pe travaliu sau și în momentul nașterii, care sunt cele mai des folosite poziții de travaliu, de naștere, dar ce alternative au, care este ambulația în travaliu, care este foarte importantă pentru a trece și pentru a scurta perioada travaliului. Dar nu în ultimul rând, discutăm și despre intervențiile medicale nenecesare. Da, odată ce noi am reușit să combatem și să ținem cât mai departe durerea, reușim să trecem cu brio și peste aceste intervenții medicale care nu sunt neapărat necesare. Privind perioada postnatală, da, perioada de lehuzie, este foarte importantă pentru că în această perioadă se pot instala depresiile postnatale, da? Depresii care o putem transmite și partenerului. Da, este contagioasă, să-i spun așa. Dacă intră și partenerul în depresie, atunci chiar e trist. Sigur. Practic, momentul acesta al depresiei de ce apare? Pentru că în momentul în care partenerii au părăsit spațiul medical, da, maternitatea, bebelușul este principala responsabilitate. Și în momentul odată ajuns acasă, își dau seama că nu mai au și o altă alternativă și indiferent de ce i-ar putea apărea celui mic, ei trebuie să se descurce. Aici mi-ați adus aminte de primul meu copil. Înainte să stea 7 zile la maternitate și având în vedere că am avut niște probleme medicale, am avut intervenție cezariană. A fost extraordinar cât am stat în maternitate, pentru că nu mă duceam decât să alăptez copilul și atât, doar să-l văd de drag prin geam și mergeam înapoi. Dar când am ajuns acasă și l-am așezat în pătuțul lui, am văzut că trebuia schimbat și că avea niște probleme, că plecase cu dermatită sau nu știu ce avea de contact în maternitate. Și bineînțeles că m-am trezit singură cu el, bineînțeles cu soțul, dar eram singuri. După 7 zile în care nu făcusem nimic altceva, am început să plâng, că nu știam ce am de făcut. Când a început să plâng, a fost și mai trist, că plângeam împreună cu el și aici mă gândeam în timp ce relatați toate aceste lucruri de până acum, cât de importante sunt aceste cursuri, să știi exact ce ai de făcut
odată în anume ajuns situații, sigur că acasă. Da. Pe vremea aceea nu prea te învăța nimeni nimic. Eventual strângea copilul de picior ca să n-adoarmă și să mănânce și atât. Reacționa nu mare lucru, probabil sigur. Instinctiv. Exact. Acum... Deci contează enorm de mult să fii informat și să știi exact, să nu intri în panică, să nu faci stări depresive, zbulcești cum am făcut eu atunci în primele zile, pentru că, din cât știu, în această perioadă, având în vedere că mama este depresivă, plânge, este speriată, stresată, scade și cantitatea de lapte și deja intri în alt, exact. În alt palier care nu e tocmai ok în situația în care îl deranjezi. Deci, iată, aceste cursuri sunt foarte, foarte importante, aceste informații dau un mare plus femeii de încredere în ea, în primul rând, și în al doilea rând, în general, familia e altfel decât ar fi în situația în care n-ar ști nimic. Sigur și vine că... mama și spune, pune căciuliță, strânge-l bine, ceea ce nu mai e, deja s-a dus. Sigur da. Că da, sunt aspecte destul de importante. La prima vedere și am întâlnit foarte mulți părinți, viitori părinți, care îmi spuneau, pentru că acestea sunt întrebări de prim curs să divulg așa câte un secret, da? Pentru că așa aflăm exact care le sunt necesitățile. Și aflu că chiar dacă ei sunt undeva spre sfârșitul sarcinii, nu și-au pus încă această problemă, care este una destul de mare, o sigur. Văd. Pentru că sunt niște înlănțuiri. Da? Iar de fiecare dată, cum o medicație atrage altă medicație, așa sunt înlănțuirile și în alăptare. Da, odată ce este un factor stresant, un stres prea mare, transmitem și copilului. Da, și nervozitatea și irascibilitatea este de ambele părți. E foarte adevărat, din păcate. Indiferent că mișcarea înainte de sarcină era sau nu o obișnuință, gimnastica pentru viitoarea mămică este extrem de importantă. Poate să facă minuni, dar și pentru bebele din burtică. Mă gândeam acum dacă există vreun pericol în situația în care mămica face această gimnastică. Nu, pentru că ele tot timpul vin cu o recomandare. Da, sunt atent supravegheate de un specialist, plus că ședințele sunt individuale. Da, nu există niciun pericol care să apară odată ce mama are o stare de sănătate destul de bună. Care este importanța gimnasticii în timpul sarcinii? Că așa fiecare știe. Da, e bine, face asta sau asta, dar aș vrea să spun un specialist. Ar trebui să ne spuneți dumneavoastră care sunt beneficiile. Practic, sarcina este o experiență extraordinară, da, pentru atât pentru și incitant, atât pentru mamă, cât și pentru partener, dar care te pune în față cu foarte multe, cu o serie de neplăceri. În această perioadă te poți confrunta cu dureri de spate, contracturi puternice, un edem pronunțat, chiar și constipație. Da? Deci sunt probleme dintre astea care tot apar și sunt înlănțuite. Toate aceste neplăceri sunt normale pe toată perioada sarcinii. Dar ce este important că avem o soluție și cea mai la îndemână este gimnastica. Care este importanța posturii corecte în sarcină? Pentru că pe măsură ce crește sarcina apar toate aceste probleme de care tocmai vorbeați mai devreme. Deci, practic, menținerea posturii cred că este extrem de importantă. Sigur că da. Practic, pe măsură ce gravida crește în greutate, iar corpul își modifică forma, apar modificări. Ea trebuie să-și ajusteze postura astfel încât să aibă un echilibru cât mai bun și să învețe să facă lucrurile pe care le făcea până atunci, activitatea zilnică, în feluri diferite. Astfel pot spune că postura și biomecanica în sarcină sunt pietrele de temelie ale unei sarcini confortabile. Da, și confort
fizic, dar și psihic. Cine poate face indicație pentru gimnastică și știu că face și masaj în timpul Sigur că da. Cel care în primă fază, care dă recomandare pentru pentru gimnastica prenatală, dar și pentru masaj, este medicul specialist obstetrician. Da? Apoi gravida ajunge la sală, da, sub îndrumarea unui kinetoterapeut sau educator prenatal, își este evaluată, da, stare generală de sănătate, efortul pe care l-a avut până în acel moment. Sunt lucruri care trebuie punctate, gradul de efort. Care sunt beneficiile masajului? Pentru că cred că are un rol destul de important. Ca și beneficii, în primă fază elimină retențiile hidrice, crește circulația locală, ajutând astfel circulația de retur, ameliorează încordarea musculară, rigiditate, tensiunile, crampele musculare, crește aportul de oxigen, da, atât și substanțe nutritive, atât pentru mamă, cât și pentru copil. Plus de asta, pregătim practic musculatura care va fi pusă la treabă, să zic așa, în momentul nașterii. La care va fi solicitată. Perioada optimă de începere a unui program de gimnastică pentru viitoare mămică, care este cel mai optim moment? De obicei, începând odată cu debutul trimestrului 2, la fel este evaluată în funcție de parametrii, stare generală. Ea va avea această evaluare la fiecare ședință, da? Sunt programe individuale în funcție de particularitățile fiecăreia. În primă fază stabilim obiectivele, iar apoi căutăm mijloace adecvate prin care să le îndeplinim. Cât durează? Ședința este individuală și durează cam aproximativ o oră. Deci nu e foarte mult, dar extrem de utilă. Sigur că da. Pentru că acolo va deprinde practic și va conștientiza care este foarte importantă conștientizarea posturii corecte. Pentru că o postură incorrectă de cele mai multe ori atrage contracturi musculare puternice care duc la dureri mari la nivelul coloanei vertebrale. Ce ne puteți spune despre recuperarea postpartum prin gimnastică și masaj? Știu că sunt ședințe unde participă și bebelușii. Da, într-adevăr. Ședințele, perioada postpartum încep imediat, este în funcție de modul în care mama a ales să dea naștere. Da? Mămicile care au ales nașterea naturală, da? Ne întâlnim destul de repede, undeva după consultul cu medicul specialist obstetrician, după a 6-a săptămână, iar cu mămicile care au născut prin operație de cezariană, undeva începând cu luna a treia, da? A bebelușului. Sunt programe individualizate pe particularitățile fiecăruia, pliate pe nevoile fiecărei mămici. Ei fac împreună aceste exerciții sau mămica are un program, bebelușul un program? La început separat, pentru că luând mămica care a dat naștere în mod natural, da, ea nu va putea aduce bebelușul atât de devreme, da?
Va continua programul până undeva în jurul vârstei de 3-4 luni, după care încet, încet îl aduce și pe el. Sunt momente practic de joc, de interacțiune, da, între mamă. Practic bebelușul așa percepe, da, acea gimnastică împreună cu mama. Într-adevăr, sunt niște pachete care la fel sunt pe cuplu mamă-bebeluș, da, nu în grup. Cred că apropie foarte mult, adică cred că îmbunătățește legătura. Și acest aspect, legătura dintre mămică și bebeluș. În program este inclusă, eu știu, pachet mamă-bebeluș, sau bebelușii au posibilitatea și ulterior să facă exerciții în primul an de viață, mă gândesc. Doar mamă-copil, sau există posibilitatea până la un an să facă și bebelușii gimnastică separat? Sigur, avem condiții speciale pentru kinetoterapia profilactică, dar și terapeutică și de recuperare pentru nou-născut, da, pentru vârsta 0-1 an, pentru că în acest interval pot apărea modificări. Da, odată pe partea profilactică mergem pentru o creștere și o dezvoltare armonioasă a bebelușului, da, gimnastica la bebeluș sau masajul, indiferent de numărul ședințelor, nu are contraindicație, dar nu au niciuna dintre ele contraindicații, deci oricând este binevenit. Mai avem și bebeluși, da, care au ales gimnastica și masajul terapeutic din cauza unor mici malformații congenitale, să le numesc, da, unele congenitale, altele dobândite, pentru că e un procent în creștere, din păcate. Aș face referire la torticolis, da? Și la piciorul strâmb congenital varus echin. Este o malformație destul de des întâlnită. Bebeluși, după un studiu al meu ochiometric, cu rezultate destul de bine, da? După, până la dezvoltarea lor și până la verticalizare, la dobândirea mersului apoi. Da, contează foarte mult, mai ales să fie depistat înainte sau chiar în timpul sarcinii, ar fi extraordinar de util, sau imediat după naștere. Cred că într-adevăr, sunt recuperarea alta. Sunt metode de depistare a malformațiilor congenitale de dinaintea nașterii, dar un tratament care și diagnosticat precoce, cu un tratament corespunzător, rezultatele apar foarte repede. Există contraindicații pentru gimnastica postnatală la mămici? Contraindicații... Spuneți că la bebeluș nu. Nu. Dar la mămici? La mămici, da. Ele trebuie să aibă un program stabilit de un terapeut. Da? Să fie sub supravegherea unui specialist. Când spuneți terapeut, spuneți kinetoterapeut. Da, înțeles. Da. Perioada imediat după, da? Fie că este după nașterea naturală, de după cele 6 sau 8 săptămâni, fie că vine după 3 luni, da? Trebuie să fie un program bine pus la punct, da? Cu exerciții de tonifiere, de refacerea organismului, da, de după sarcină, pentru că sunt pe anumite zone, da, sunt exerciții de condiționare a musculaturii abdominale și a planșeului pelvin, grupe, zone care au fost afectate mult pe perioada sarcinii, da, și odată începute din timp, rezultatele nu întârzie să apară. Ca și contraindicații pot apărea, da, asta dacă gravida nu respectă principiile generale de siguranță și eficiență în efectuarea acestor exerciții, pot apărea senzații de amețeală, tulburări de echilibru, înțesoșarea vederii, da, oboseală,
o lipsă de sete aceea de aer, înțepături în piept, sunt o sumedenie de lucru care pot, de neplăceri să le numesc, care pot apărea în aceste momente. E important. Concluzia este că este foarte important să faci gimnastică și pre- și post-natal. Contează enorm pentru femeie să fie extrem de bine informată, tocmai cred că sunt concluzii extrem de importante pentru viitoarele mămici. Cred că ne-ar mai trebui o emisiune să discutăm despre cât de multe lucruri se pot spune despre aceste lucruri. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența în emisiune și pentru aceste informații extrem de utile. Probabil că ar trebui să așteptați cât mai multe mămici la serviciul dumneavoastră. Dragi telespectatori, până săptămâna viitoare, toate bune! Nu înainte de a urmări Dicționarul de Sănătate. Kinetoterapia. Kinetoterapia este o terapie realizată cu ajutorul mișcării prin care se încearcă să se restabilească anumite funcții ale corpului. Ea nu este sinonimă cu gimnastica clasică sau cu cea medicală. Stretching. Stretchingul se ocupă cu întinderea mușchilor. Mai detaliat, stretchingul este o metodă de fitness care permite exersarea mobilității mușchilor corpului într-o manieră simplă, eficientă și foarte important, fără riscul fracturilor. Edem. Acumularea excesivă de lichid seros în spațiile intercelulare ale organelor și țesuturilor. Drenajul limfatic. Sistemul limfatic are o mare importanță în buna funcționare a organismului nostru. Drenajul limfatic este mecanismul prin care eliminăm acumulările interstițiale de lichide și grăsimi. Emisiune sponsorizată de Arcadia Medical.